Bună seara, bine m-am găsit la un episod. Stați un pic. Așa. Da, aici suntem pe Minecraft, după cum vedeți, Pocket Edition. Astăzi m-am hotărât, stați un pic să văd cum. Așa, ok. Astăzi m-am hotărât să iau o nouă, adică mi-am făcut eu aici o mapă. New York Survival. Pe survival și aș vrea să luăm din nou, să facem, să văd la pasă cum, așa e mult mai bine, sau așa. Aici suntem noi, așa am încercat să filmez, dar nu s-a putut. Așa, aici noi suntem, am spart niște lemn și aș vrea să ne apucăm din nou de seria de Minecraft de Survival Game, pentru că mi-a fost dor. Așa. Dăm aici clean lemn, foarte mult, pentru că o să avem nevoie și facem așa. Și facem o sabie și un topor. Ok. După cum vedeți, o să fac videoclipurile de Minecraft cu facecam, pentru că sunt mult mai ok, adică să-mi ziceți în comentarii cum e mai bine cu facecam sau fără facecam, pentru că, după cum vedeți, eu am facecam. Și dacă vă place cu facecam sau fără, ăsta este al doilea episod al meu și eu o să încep o nouă serie de Minecraft pe acest canal. Ok, hai să vedem ce putem să facem, să tăiem lemne, să ne facem o casă. Și poate o să mai aduc cineva pe seria asta, pe un prieten de-al meu pe nume Vladuț, adică posibil, nu știu. Ok. Și poate o să ne apucăm și de Skywars, vedem cum se întreține. Ok. Poate merge un pic lăguit, dar asta este, nu am eu ce să-i fac. Ok. Și o să ne facem o casă. Și cum a zis, ăsta e al doilea episod, așa că sper să vă placă și să vă abonați și să apăsați butonul de like, pentru că mă susțin să mai fac și alte episoade. Ok. Acum cred că o să mă duc să-mi găsesc, aici îmi fac casa. La râul ăsta. Curăț un pic locul. Și aici îmi fac casa. O, uite și o oaie. Ar fi frumos dacă ar fi două, dar din păcate doar una. I-a dat lână. Nu știu unde să pun facecam-ul. Cred că o să-l pun aici, așa. Ok. Sunt cam obosit pentru că m-am trezit cam de dimineață. Unde am zis că, uite, acolo. Parcă arată mult mai bine. Și poate să, cum am zis, să mă apuc și de Skywars, dar nu sunt sigur. Opa, am mutat. Ce naiba? Am mutat facecam-ul din greșeală. Și o să fac doar câte 10 minute. O să filmez. Ok. Să începem să facem casa. Așa. Nu. Ok, o să mai trebuiască să tăiem de acolo. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. 1, 2, 3, 4. Până aici. 1. În fine, hai să-l prelungim și acolo. De aici, din drept. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6. Ok. 1, 2, 3, 4,
5, costă 6. Și o să fie ceva gen... Nu mai am aici. Ceva gen așa. Mamă, ce strâmbe mi casa, dar... Da, eu, pentru început, e ok. Așa zic eu. Ok, să nu crafting table-ul. Și să mergem să o facem mult mai mare. 1, 2, 3. Așa. Sau... Da, așa. Bă, pune. Așa. Ok, nu. Hai, mă, pune. Așa. Ok. Rapid, până când nu se înserează. Așa. Și aici. Așa, mai buni. Eu acum nu știu dacă... Bine, freza mea nu e așa frumoasă pentru că poi mei m-am trezit. Așa, acum m-am trezit, e ora 25. Adică nu m-am trezit acum, mai devreme, adică, na. Dar nu am stat să-mi fac freza pentru că n-am timp. Că trebuie să mă mai duc și până în oraș. Și nu prea am timp. Ok, aici facem un pic de parcurs. Ok, da, numește. 1, 2, 3. Ok, punem asta aici. Rapid. Hai că facem așa. O ușă din asta mică. Și aici punem un bloc. Dar tot o să intre. Da, uitați-vă ce casă ciudată am. Bă, da. O să-l pun aici. Așa mai bine. Tot o să mut facecam-ul pentru că nu știu cum o să stea mai bine. Că nu știu unde să-l pun. Ok. Cam așa o să arate casa îngrădită. Ce-i cu zombie ăla? Mă duc să-l... Ia uitați aici ce zombie. Hai, rupel. Sper să-mi dea ceva. Da. Doar XP. Uite că mai este un zombie aici. Îl omor și pe ăsta. Și îmi dă și ăsta XP. Mă duc, tai copacul ăsta. Că nu mai am lemn. Bă, ce naiba? Cine dă, mă? 2 zombi să-mi bag șpiță. Hai, rupe, nu, nu se întâmple așa ceva, vă rog. Și un schelet, mă duc în casă. Pentru că cu scheleții nu-i de glumă. Ok. Ok, o să sparg ușa asta. Și o să pun aici. Așa. Nu e acasă, nimeni nu mai bate să te văd, dracu. Scheleți. Adică zombie. Un zombie. Închide ușa. Da, se pare că mi-am cheltuit lemnul. Ok. Așa am pus și ușa aia acolo. Ok, oameni buni, cred că aici se va termina și acest episod pe casa mea cea ciudată și nelegiuită.
Aici voi încheia și acest episod, sper că v-a plăcut, așa că nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai vreți și alte episoade. Acum este ora 22 minute, pe la vreo... Înainte, nu, o să postez acest videoclip și după ce să-l postez o să văd ce jocuri o să mai... Mă uit de mai jocuri și poate o să mai postez pe la vreo ora 3 sau 4 de alte jocuri. Așa că eu am fost Raul, așa că sper să vă abonați și să nu uitați să apăsați butonul de like. Pa, pa!